Salutare, prieteni, bine v-am găsit la un nou videoclip. Sunt alături de Nicolas. Zi ceva. Salut. Și de Andrei. Salut. Și astăzi ne jucăm 99. Și haide. Am revenit. Nu dau. Hai că ăștia se ceartă aici un pic, dar revenim după. Am dat level up la foc, dar ăștia tot se ceartă, deci revenim după ce se calmează. Am revenit. Stai să-l bag ăsta pe foc. Am uitat că aveam cărbuni în sac. Bă, tăiați copaci! O venit Ben Trader-ul, hai să-i dăm buchetul. Apropo, am făcut buchet. Știți, voi vă luați pistoale și astăzi vă arăt o tehnică. Eu mi-au sac. Astăzi vă arăt o tehnică. Și hai să mergem după primul copil și putem merge și după al doilea. De 15. În spate prin. Eu mă duc să aduc copii. Hai că vii să stăm. Ai armă? Cum să nu? Păi hai să ne mergem bani. A, e. Bă, da, prost. Bă, ești pe filmare. Nu lasă. Hai bă, să joc. Bă, prost am voie să zic. Mersi. Stai că iar ne certăm. Da, nu. Bă, Andrei, eu mă duc, hai după al doilea copil. Unde e al doilea? Las că vedem, hai, dropează copilul și... Nu. Am revenit, sau nu știu, era camera pornită? Habar n-am. Las că văd eu după. Am luat primul copil, în caz că am filmat. Și hai mergem după al doilea și mai facem 2 paturi și vă arăt tehnica. Andrei, hai după mine. Hai, vezi că mă găsești pe hartă, you hungry. Bă, nu știu care dintre voi. Ăla care e mai departe, nu știu. Te văd, ești omoriu. Nu. Uiu. S-a făcut noapte, dar nu mai contează. De diavol. Flore galbenă. Nu te întreb. Dar ce fac ăștia? Wolf. De ce nu e cărbunii, Denis? Dar nu-i văd. Ai trecut fix acum pe lângă cimitirul ăsta și... Bă, dar nu văd unde e copilul. Las că vine mâine pe zi. Revenim. Nu s-a luat lanternă. Faci rău. Porni filmarea. Justevin! Andrei moare de foame. De foc. Eu mă duc după copil. Andrei a murit. Revenim. Albastră. Din păcate a murit. Asta este tehnica. No, bine. Asta este tehnica. Azi facem tehnica. Nicolas, că avem 14 zile. Să prezint aici. Asta este tehnica. Nicolas cu Andrei să moară. Eu am mâncare la infinit aici. Ansa care prăjește și așteptăm și mănânc și când mi se termină mâncarea mă duc după alta.
Revenim când facem 30 de zile. Ba nu, 20. Să nu fie. Pa, pa. La revedere. Am revenit, am făcut 24 de zile. Plăcintă. Vedi la club, la mașină, nu știu ce. Plăcintă și alba. Nu, vii Andrei. Unde să vin? Dincolo. Ca să... Frig dincolo. Am tras de greșeală în cultistul de la bază. Hai că sus, te duci, cultistule. Hai că vine și ăla la... Stai că am bandaj, am uitat. Am zis ce bine. Că au ieșit. Dar tu l-ai scos. Păi știu. Păi știi. Pe unde încurca? De ce ai zis că din greșeală? Din greșeală. Bă, serios. Am revenit de la mâncare. Apropo, pe Andrei nu l-a omorât lupi, așa e tehnica. El să se mor ca să nu consume din mâncare asta multă. Am făcut 49 de zile. Revenim la 90 și la 50. Adică imediat revenim. Nu, acum putem să... Acum trebuie să... Nu, vă întrebați de ce a ieșit aici. Am dat, am făcut Andrei focul. Păi și tot doar de foc. Și acum putem să vorbim mai mult, că acum este liniște și să lăsăm. Să mai aud ce zice. Bă, Andrei, dacă este prea mult fum, noi facem infart. Trece focul dincolo, că nu mai are ăsta tragere. Hai să spungem mânarea. Că face cea mai mare căldură. Nu, că nu pude. Provizor. Și am făcut 49, mâine avem... Bă, o deschis ușa! Bă, Andrei! Bă, uite cum s-a făcut slime! Cum? Nu știu, când a scos era așa! Din vose? O da să ridice la ce? S-a lipit de asta! Mamă! Să-și pune focul deja din coci. Am făcut 54 de Ce tare zile! s-a prins. Deja pune foc aici. Deja pune focul. Ce? Taci, mă, mă. Deja că și-a prins focul. Bubuială. Bubuială! Vai, ce frigui. Dați like, subscribe! Ți-ai uitat. Lasă, nu mai întrebă bățul. Încă 5.000 de zile. Știați că Andrei este cel mai bun pescar? Ar trebui să nu dai în bec cu lanseta. Da, de somn. Somnălău. Asta chiar ține somn acum. Cearii de somn. Numai că eu sunt pognită, dar Au pomnit când am prins somnul ăla de 60 de kg. bine, nici chiar 60. 10 kg. Nu știu ce trebuie, mă. Pomnit când au... Urma, că-i dau un genunchi, pe ăsta că nu vă pot arăta. Dar eu dat un genunchi, eu pârâit. Mi-e frică că după aia ăsta taie. Știu. Adică nu te taie, dar... Așa. Minte așa, am înțeles. Am înțeles perfect. Bă, dar n-am filmat mult. Noi am stat vreo jumătate de oră, o oră, că am murit de vreo 3 ori. Nu, am murit toți 3 odată. Și toți 3. Și tu, și eu. Eu am murit că mi-ai zis tu să-mi dau
Bă, da, ca să facem tehnica. Și eu am murit că mă omoră lupii. No, și după am început din nou de la capăt. Și da. Nu am stat vreo oră și voi a stat 10 minute. Eu ciură. Acum Andrei se miră că s-a aprins focul. 54. Telefonul. Ăsta. Bă, să nu-i să mă. 54. Ce crezi? Facem 100? Da. Peste 100. 300. Peste 300 ca să mi se pună și mie. Da. 500 niciodată. Dar noi nu o să filmăm până atunci, noi filmăm până la 100 și 150 de zile La 150 mă reînviem. și la 150 îl reînviem pe Andrei. Eu zic să mai deschizi niște chesturi, poate să pică niște bandaje. Păi las că mergem amândoi. Am misterios greu. În fine, vin cu zici. No, nu ne pasă. Domnul, în diriginta. Cum zice Andrei la Domn diriginta, mai bine zis. Pentru că Andrei este pe a 5-a și are dirigintă. Eu sunt mai jos. Aproape și eu pe a 5. Pe a 5-a, eu sunt pe a 2-a. Sper că ați văzut. Stai că nu cred, nu știu dacă am postat pe internet videoclipul cu ziua mea, dar cred că l-am postat, nu mai știu. 40 de secunde până să faceți singur. Să facem 59. Mai am Dar poți și acum. Dacă v-ați plictisit, mai punem Andrei în continuare să miră. Revenim când facem 99. Ba nu 99, când facem câte zile? Mai mult de 99, câte face fuguricatul. Zi. Mai multe, mai sub de 99, câte vrei să facem? 40. Nu. Bă, am făcut. No, hai, revenim la 70. 59. Acum am făcut 59. Revenim la 70 de zile. Andrei m-a lăsat ușa la foc deschisă. Ia mai las o tură. Bă, Andrei, am glumit în chine. Am făcut 59 de zile. Pa, pa. Și am făcut 70 de zile și acum mergem după mâncare. L-am reînviat și pe Andrei că plângea aici. Ca să reînviu. Bă, dar Andrei, tu să nu te pierzi de bază. Să nu pleci departe.